La Bălți avem unii dintre cei mai buni profesori. Dovadă sunt rezultatele concursului republican și municipal Pedagogul Anului, organizat cu ocazia Zilei Profesionale a Lucrătorilor din Învățământ. Astfel, trei pedagogi din Bălți s-au ales cu locuri de frunte la nivel național, iar alți șase au câștigat concursul local. Aceștia au ridicat premii bănești de până la 50.000 de lei. Cu siguranță, iarăși o să vă întâlnim cu un număr artistic și o să invit pe Constituția Publică Liceul Teoretic Mihai Eminescu și toate aplauzele pentru dumneavoastră! Aurelia Mihail Ciuca a împlinit 20 de ani de când îi ghidează pe cei mici în lumea cunoștințelor. Mare i-a fost fericirea să afle că a obținut locul 2 la concursul național Învățătorul Anului și premiul mare la cel municipal. A fost pe măsura posibilităților și bănuiesc eu că orice pedagog care și-ar pune un scop ar ajunge la ceea ce am ajuns eu, poate și mai sus. Dar trebuie să ai scopul bine determinat, dacă merg în concurs, merg pentru a câștiga și pentru a face față provocărilor. Aurelia Mihail Ciuc este învățătoare la școala primară Spiridon Vangheli. Munca și perseverența i-au adus premii în valoare totală de 60.000 de lei. Dacă iubiți copiii, dacă sunteți împătimiți de educație și vreți un viitor frumos, evident că veniți în fața copiilor. Iar Ana Saranciuc este profesoară de chimie cu grad didactic 1 la Liceul Teoretic Mihai Eminescu din Bălți. A câștigat locul 2 la concursul național Profesorul Anului și primul loc la concursul municipal. În total, Ana Saranciuc s-a ales cu premii în valoare de 35.000 de lei. Am cunoscut multe lucruri frumoase, interesante, mulți oameni noi care m-am învățat prin fiecare probă să împart imposibilul în posibilități. A fost o muncă asiduă, zilnică, împreună cu colegii care m-au susținut foarte mult și bineînțeles că au fost mai multe etape, mai multe probe în care au fost implicați și elevii, anume la lecția publică. Liliana Curina ea are o experiență de 30 de ani de predare și a câștigat locul 2 la concursul municipal Învățătorul Anului. A primit și un premiu în valoare de 5.000 de lei. Ну, для этого, конечно же, нужны усилия, старания. Для этого нужно где-то пожертвовать своим личным временем, собраться, сконцентрироваться и главное понять, что ты хочешь сделать, что ты хочешь донести для детей, чтобы они получили от этого удовольствие, чтобы они ушли с какими-то знаниями с этого урока. Это было основное. Reprezentanții Direcției de Învățământ, Tineret și Sport din municipiul Bălți i-au felicitat pe câștigători și i-au mulțumit pentru munca depusă. Победители муниципального конкурса традиционно для Бель стали и победителями, обладателями призовых мест на республиканском конкурсе. Это заслуженные награды. Это потенциал, это уровень бельского образования, это наше лицо, это наша гордость и это дальнейшие успехи наших воспитанников, наших бельских учащихся. Мы гордимся ими по праву и желаем им дальнейших успехов, здоровья и реализации всех намеченных целей. Titlul Profesorul Anului a fost obținut de Ana Saranciuc, Svetlana Paholcean și Natalia Pancenco. La categoria Învățătorul Anului au câștigat Aurelia Mihail Ciuc, Liliana Curinaia și Natalia Cudalb. Iar la categoria Educatorul Anului s-au ales cu diplome și premii bănești Irina Genga, Adelina Furtună și Valentina Reabova.